Bună seara, și eu sunt Davidus și astăzi suntem aici cu... Și că este seara aproape ora 9 și nu este canicul, am zis că venim aici la trasele noastre. Adică trase, chestiile care le-am făcut, săriturile, și ne dăm. Dă-i tu primul, începem cu drop-ul. Asta o să fie un vlog destul de scurt, dar sper să vă placă. Adică n-am una. Acum dau drop-ul. Bun. Bă, nu. Hai că dau, bă, dau gap-ul mare, bă. Dăm aici o rampă, nu un rampă, care tot am construit-o, bun, n-am dat chei sau de chiar deloc. Poți? Hai să verific. Bun, dăm gap-urile, Timoteu la mic, eu la mare. Dă-i! Trebuie și mai multă viteză. Perfect, bă, l-am dat cel mai clean până acum, bă. Clean, bă, clean, perfect. Da. Da, nu l-am văzut, de-aia nu s-a auzit nimica care să zică că nu l-ai dat. Bun, hai să... Era să caș aici, dar un pic ciudată aia. Și hai să mai dăm drop-ul. Bate lanțul aici. Asta se întâmplă, îmi bate lanțul. Da, bun. Bun, și cam atât a fost și cu vlogul de astăzi, v-am zis că o să fie scurt. Dar dacă v-a plăcut, nu uitați de un like. Și până data viitoare, v-am... Pa, pa!